Salut! Bun venit înapoi! Sunt Cătălin și în acest video vom discuta despre următorul concept esențial în analiza tehnică, bearish order block. Vom învăța ce este un order block, cum să identificăm un bearish order block și cum să utilizăm această informație în tranzacționare. Hai să începem. Ce este un order block? Un OB este o zonă de pe grafic unde instituțiile financiare și traderii mari plasează comenzi mai mari de cumpărare sau vânzare. Aceste comenzi mari pot influența mișcarea prețului și pot crea niveluri semnificative de suport sau rezistență. Un bearish order block este o zonă de rezistență puternică unde au fost plasate comenzi mari de vânzare. Acesta se formează de obicei înainte de o mișcare descendentă semnificativă și poate servi ca punct de referință pentru traderi pentru a intra în poziții de vânzare. Un bearish order block poate fi definit ca ultima lumânare ascendentă sau o serie consecutivă de lumânări ascendente înainte de o mișcare descendentă puternică, care, bineînțeles, înregistrează un lower low și un lower high. Pentru a identifica un bearish order block pe grafic, trebuie să căutăm următoarele caracteristici. Prețul formează un maxim semnificativ, ultimul maxim, înainte de o mișcare descendentă puternică. Vedem din nou că aici avem un swing high cu un wick destul de lung, mult mai lung decât corpul lumânării. Există o zonă de consolidare a prețului, acolo unde prețul este tranzacționat într-un interval restrâns înainte de mișcarea descendentă. Adică avem acea zonă de consolidare sau canal lateral, pe care am putea să-l desenăm printr-un dreptunghi. Observăm că avem un fake breakout, doar din wick-uri, în partea superioară, înainte de mișcarea descendentă puternică. Prin urmare, după această zonă de consolidare, după ce am avut breakout-ul, putem să identificăm ultima lumânare ascendentă înainte de mișcarea puternic descendentă. Deci să notăm order block-ul nostru. Fiindcă prețul scade, este un bearish order block, da? Prețul este din ce în ce mai mic, îl notăm cu minus, OB. Iar ultima caracteristică pentru validarea acestui OB, din nou, volumele de tranzacționare sunt foarte ridicate în această zonă, indicând prezența acestor ordine mari de vânzare în bloc, order blocks. Pentru volume, mergem în meniul din stânga, la volume based și avem fixed range volume profile, pe care îl punem din punctul de maxim în ultimul punct de minim pe care îl vedem. Din nou, vedem că această linie în care orderele au fost cele mai multe se suprapune cu OB-ul nostru din punctul de maxim în punctul de minim. Acest bearish order block pe care l-am identificat pe grafic poate fi utilizat pentru a identifica puncte de intrare în poziții de vânzare. Adică ne așteptăm ca prețul să se întoarcă la acest order block unde găsește rezistență
și apoi își continuă trendul descendent. De asemenea, acest order block putem să îl utilizăm pentru a stabili și nivelul de stop loss, SL-ul, sau targetul de profit, TP-ul, tranzacției noastre. Prin urmare, ne așteptăm ca prețul să revină la acest nivel, ne activează orderul de vânzare, stop loss-ul îl punem deasupra prețului sau deasupra acestui swing high, iar targetul de profit pentru un risk-reward ratio 1:2 îl punem la 2R. Cum stop loss-ul este un pic cam mare deasupra nivelului de swing high, putem să-l punem undeva la jumătatea distanței. Haideți să vedem dacă prețul se întoarce în această zonă și întâmpină rezistență. În acest moment, tranzacția noastră a fost activată și să urmărim cum se desfășoară. Iar în acest moment, targetul de profit a fost atins. Mulțumesc că ai urmărit acest video. Ne vedem în următorul.